Săgetătorii mei frumoși, ce faceți, dragilor? Haideți să vedem ce se întâmplă pe la voi pe parte emoțională, da, și cu bănuții în luna august. Așadar, aceasta este etalarea de iubire și bănuți, unde, bineînțeles, așa cum v-ați obișnuit, avem 3 seturi de cărți diferite pentru fiecare categorie în parte. Vom scoate ceva mai multe cărți de data asta, sau mă rog, începând de acum vom scoate mai multe cărți, să vedem mai multe amănunte și, bineînțeles, că în descriere vă las minutul exact pentru fiecare dintre voi, da? Sau, mă rog, pentru fiecare secțiune. Începem cu cei care au deja o relație, să vedem săgetătorii care sunt într-o relație, cum este atmosfera în luna august. Soarele, frumos. Luna, wow, avem o eclipsă aici, pardon. Da, bine, pardon nu, că în săptămâna viitoare avem eclipsă. Și un 8 de bâte. Vedeți voi, atât soarele cât și luna, este foarte rară această combinație, nu iese foarte des. Soarele, luna și 8 de bâte vorbesc despre comunicare. Soarele și 8 de bâte sunt comunicare, comunicare deschisă, eliberatoare, vindecătoare, dacă vreți, despre ceva emoțional, despre trecut, despre ce s-a întâmplat în trecutul nostru, ce lucruri avem, ce reprimăm unul față de celălalt și ar trebui discutate. Ca să ne eliberăm de ele, ca relația noastră să fie una armonioasă, fericită și așa mai departe. Deci e nevoie ca săgetătorii să înceapă să vorbească din inimă cumva. Luna înseamnă sentimentele noastre, din inimă și în profunzime, pentru a rezolva anumite lucruri care ne apasă. Cam asta este imaginea. Cavaler de cupe, 3 de monede, foarte frumos din ce văd, și regina de spade. Aș spune că bărbatul din această relație este îndemnat să fie mai cavaler, să fie mai, nu știu, hai să spunem așa, să nu mai fie țepos. Are conotație că acum femeia este mai rece față de partenerul ei. Hai să vedem, așa erau așezate. Acești doi parteneri parcă sunt spate în spate și cei de sparte este un 3 de monede. Ce înseamnă 3 de monede? Este cartea echipei. Suntem sau nu o echipă în această relație? Tragem împreună la aceeași căruță sau nu? Ceva este incert, ceva se mușamalizează sau ceva se reprimă. Unii dintre noi putem să reprimăm vorbe, da? Adică aș spune ceva, dar mai bine tac, că dacă o să iasă mai rău. Și aici este exact despre acest lucru. Nimic din ceea ce reprimăm nu ne va face niciun bine. Și aici vedem poziția fiecăruia dintre voi. Bărbatul poate să încerce să fie, sau poate va fi mai împăciuitor, mai amabil, mai cavaler în această perioadă, dar femeia va fi foarte rece în această perioadă, foarte critică și foarte acidă și poate fi mai rea în această perioadă femeia, pentru că ea nu se simte, nu că nu se simte, nu simte că nucleul relației voastre este de tras în aceeași direcție. As de cupe, roata norocului și 2 de spade. La capătul cărților avem defensiva, apărarea, limitele, avem 7 de bâte. 7 de bâte este cartea limitelor, a defensivei și a apărării. Poate fi energia amândorura în această perioadă, amândoi să fiți pe defensivă, amândoi să fiți
foarte atenți, amândoi să fiți, să vă reprimați, să nu ziceți ceea ce de fapt ar trebui discutat. Dar 7 de bâte este și cartea limitelor. În ce sens? Până aici. Ar trebui să ne gândim până unde ne poate ține plapuma, să nu trecem granița, da? Să nu vorbim despre ceea ce de fapt simțim fiecare dintre noi. Dacă Luna poate vorbi despre fricile noastre, de-aia avem reticențe, nu suntem siguri că ar fi bine să deschidem o anumită discuție și ne este frică să o deschidem ca să nu facem mai rău. Dar mie îmi lasă impresia că această dinamică pe care o vedem aici s-a mai repetat și în trecut. Deci nu e că, vezi, Doamne, n-am mai avut noi probleme de genul ăsta până acum. Nu e prima oară. Dar s-au rezolvat așa, cumva, mi-am cerut iertare sau, mă rog, și-a cerut iertare, am trecut cu vederea, ne-am dat în continuare, hai că mai dăm o șansă, sau nu neapărat că mai dăm o șansă, ci pur și simplu, haide, trecem peste și să încercăm să facem mai bine. Și ideea este că se repetă același tipar. Și aici de-aia spun că e posibil pentru unii dintre voi să fie un soi de limită, ca și cum aș spune că femeia în această perioadă, dragi săgetători bărbați, îmi pare rău, sau mă rog, dragi soți ale săgetătoarelor sau parteneri ale săgetătoarelor, să știți că ele vor pune punctul pe ei și vor pune limite și vă vor spune că s-au cam săturat de această dinamică de du-te vino, de dat cu băta în baltă și după aia cerut iertare și hai că te iert, hai că începem din nou și dinamica e aceeași. Cumva femeia este sătulă, îmi vine să spun. Aici avem această imagine. Ea este cea care va pune piciorul în prag, va fi mai tăioasă, va fi mai rece și mai scorpie, dacă vrei, pe alocuri, dar aș spune că este pentru a începe să se vadă schimbări reale. Va fi foarte acidă și îți va pune limite, sau mă rog, cel care va fi acid. Acum eu nu pot să spun că doar femeia va fi așa, nu. Cel care i-a ajuns cuțitul la os și s-a săturat de atâta învârteală în același cerc, mereu ajungem în același punct, acela va fi cel care va fi acid, dar este așa pentru că e ca și cum nu-i mai rămâne altceva de făcut. Da? E ca și cum e singurul lucru care mai pot să-l fac. Să fiu rece, să pun punctul pe ei și să nu să dau că aici nu e vorba despre dau un termen, dacă până pe data respectivă nu te schimbi și nu faci așa, terminăm relația. Nu. Aici este vorba despre eu vreau să văd schimbări reale, nu îți dă un termen sau, mă rog, nu va avea loc un termen de nu știu cât timp. Aici există toate șansele ca lucrurile să se schimbe dacă nu vă mai învârtiți în cerc, dacă nu se mai repetă tipare și dacă nu se mai refuză să se facă niște schimbări. Atunci se vor schimba lucrurile și, bineînțeles că relația poate avea un deznodământ frumos. Este foarte frustrant. Luna este o carte de frustrare, de mă sufoc cu propriile frustrări din cauza faptului că unul trage în hăis și celălalt nu vine după el. Că aici nu e vorba că trage în cea. E ca și cum celălalt este fluctuant. Acum vine cu tine, după aia nu mai vine. Acum face, acum nu mai face. Deci aici despre asta e frustrarea. Despre asta este frustrarea. Da. Și cel care e frustrat și s-a săturat,
pentru că dinamica este asta. Îmi pare rău, te iubesc, vreau să mai îmi dai o șansă sau o să încerc să fac mai bine și se ajunge mereu și mereu în același punct. Asta este frustrarea pe care și eu am trăit-o în relația mea și toți trecem prin această dinamică la un moment dat în viața noastră când avem relații pe termen lung. Așadar, dragii mei, nimic nu este imposibil dacă într-adevăr punem ambii, dacă ne dorim, dacă există iubire și ne dorim, nu avem niciun motiv real să ne învârtim în cerc și să refuzăm să facem schimbări. Nu există, deci nu încape într-o minte care are discernământ, da? Cam asta este ceea ce vedem. Poate că este o lună în care, într-adevăr, este un foarte bun moment să se pună piciorul în prag, să se pună o limită și să se zică, băi, basta. Hai să discutăm, hai să vedem ce e nevoie să vorbim cu adevărat și ce e nevoie să facem cu adevărat. Pentru alții dintre voi, o imagine așa, hai să spunem, mai terenală, da, ar fi. Poate exista o invitație din partea partenerului și să vă simțiți de o părere să fie așa cumva, nu știu, frumos la început. Vai, ce fericiți, ce surpriză mi-a făcut, nu știu, nici nu contează, ceva plăcut, da, aici, din punct de vedere sentimental. Că e pur și simplu un cadou, nu contează. Deci aici e ceva plăcut care se va întâmpla în această lună, dar care ascunde ceva. Ce ascunde? Nu știu, vei afla. Vei afla. Vor veni către tine informații. Poate că ascunde ceva ce persoana asta a făcut la locul de muncă, habar n-am, a schimbat ceva, a făcut niște schimbări, nu știu, nu aș spune că și-a schimbat locul de muncă, dar nu știu, s-au întâmplat niște schimbări legate de partea financiară, nu neapărat la muncă, dar poate, uite, poate a cheltuit niște bani aiurea și nu ți-a spus, ți-a ascuns. Și aici e ca și cum trece busuiocul. Știți cum mai sunt anumite persoane care dacă văd un bărbat cu un buchet de flori, îl întreabă, bă, ce dracu ai făcut? Da? Ai făcut tu ceva de vii cu un buchet de flori acasă, da? Cam ca așa este imaginea. De aflat vei afla, stai liniștită. Ideea este că vei afla și aici, dragi bărbați, țineți-vă bine pentru că, sau mă rog, dragi bărbați, cei care ați făcut ceva și nu i-ați ascuns partenerului și va afla partenerul, e bine aici așteptați-vă să vă vină o tocăniță, cum zic eu, nu vă rămâne altceva decât să acceptați, să lăsați capul în jos și aia e. E ca și cum vi se spune, cunoașteți-vă limitele, pentru că atâta timp cât ascundem ceva de partenerul de viață, când acesta va afla, pentru că știm că minciuna are picioare scurte, când va afla, va fi mai rău, mai bine fii tu cel care spune. Vezi? Asta e o altă variantă pe care pot să o spun. Fii tu cel care se eliberează, spune-i ce ai ascuns, ce ai făcut, nu știu, că ai cheltuit bani, habar n-am, tu spune, pentru că nu va fi atât de tragic cât va fi când va afla singură cealaltă persoană sau, mă rog, va afla din altă parte și nu de la tine. Despre asta e vorba. Da. Hai că vedem, să vedem cei singuri. Săgetătorii singuri. Ce se arată, dragii mei, din punct de vedere amoros pentru voi în luna august? Regina de cupe, 3 de bâte, 10 de cupe. Arată bine ce vedem aici.
Dacă nu există nimeni oficial, să zicem așa, în viața voastră, apare o persoană cu care, bineînțeles, poți avea o relație pe termen lung, o relație de viitor, poate duce inclusiv la o căsnicie, să spunem așa. Într-un fel sau altul, dacă nu există nimeni, e ca și cum vi se spune deschideți-vă din punct de vedere emoțional. Dacă veți fi abordați în această perioadă, încercați să fiți cât mai receptivi, să zicem, da. 8 de monede, 5 de bâte, 3 de cupe. Ok. Într-un fel sau altul, ori voi va trebui să faceți niște eforturi, hai să spunem, supranaturale, ca să vă deschideți pentru cei care, într-adevăr, nu știu, ați avut experiențe urâte și ați ajuns la concluzia că lasă mai bine singur. Dacă există această variantă, voi trebuie să faceți niște eforturi să fiți mai receptivi. Poate fi o mare bătălie interioară în ceea ce vă privește aici cu cinciul ăsta de bâte, nu va fi ușor, dar dacă faceți eforturi, veți reuși să fiți abordabili și sociabili, să zicem așa, prietenoși într-un fel sau altul, da? Pentru, sau mă rog, o altă variantă ar fi că această persoană este o persoană sinceră, este o persoană care va face eforturi să ajungă la inima voastră. Doar că aș spune că nu alege calea corectă, nu știu de ce mi iese așa, pentru că vă dă mesaje mixte, îmi vine să spun. E ca și cum pare că vă face să credeți că, până la urmă, ce vrea persoana asta? Vrea să fim doar prieteni, vrea doar o aventură, există o certă confuzie aici, da. E ceva contradictoriu în acțiunile acestei persoane sau, mă rog, în eforturile pe care le face. Pare mai mult prietenoasă sau dusă către această chestiune de prietenie, legătură de prietenie, decât de legătură de relație, cu toate că viziunea ei față de voi este de a avea o relație. Dar mesajele, aș spune că sunt contradictorii. Poate că în momentul ăsta, cu doar atâtea cărți pe care le am, pot să spun că este o persoană contradictorie. Deocamdată nu este hotărâtă nici ea să... Nu că nu e hotărâtă, nu e clară în interiorul ei cam ce își dorește, pentru că și-ar dori și aia și alaltă, și să aibă o relație cu tine serioasă, dar și hai, lasă deocamdată mai bine să fim prieteni, să ne cunoaștem întâi. Poate fi cineva de la locul de muncă pentru unii dintre voi. 3 de spade, ok. Poate că de aia este contradictorie. 9 de monede și împăratul. 2 de bâte la capătul cărților. Acum, eu aș spune că poate exista un soi de intimidare. De-aia poate că este contradictorie deocamdată persoana asta. Ori tu o intimidezi, pentru că pare că e o mare diferență între voi doi, diferență de atitudine mă refer. Unul este foarte, cum spun, foarte sigur pe el, da, împăratul a ieșit lângă acest 9 de monede, este unul este foarte sigur pe el, este foarte așa, atitudinea corporală este una impunătoare, privește în ochi, adică pare că nu are niciun fel de frică, este o persoană care impune un fel de respect, iar cealaltă persoană este mai timidă, este mai
nu știu dacă reticentă, mai a avut, aș spune că a avut experiențe, na, ca oricine, ca oricare dintre noi. Fiecare dintre noi le-am avut pe ale noastre din punct de vedere emoțional și poate că de aia este nesigură și există acest sentiment de intimidare, ca și cum, aoleu, mă intimidează persoana asta, mie îmi place, mi-aș dori să am o relație cu ea, dar nu știu, cred că ar trebui să fac eforturi, cam asta spune persoana asta aici, ar trebui să fac eforturi să dau dovadă că sunt o persoană de încredere, să dau dovadă, nu știu, să încerc pe partea asta de prietenie, să o aduc pe terenul prieteniei, întâi și întâi ca să poată să mă cunoască și după aceea dacă e să avem, da, pe viitor să avem o relație. Și de aia pare că dă mesaje mixte. Nu aș spune că este nesigură. Știe ce vrea, știe că vrea o relație cu tine, dar încearcă să lași garda puțin jos în cazul în care tu ești cel care intimidează această persoană. Dă-i, nu știu, îndeamnă să aibă puțin mai multă încredere în ea. Dar nu prin a-i spune, ci prin atitudinea ta. Tu ar trebui să ai o atitudine în care, într-un fel sau altul, să încerci să empatizezi cu timiditatea ei. Da? Pare o persoană timidă, blândă, poate că nu este acea, nu știu, dacă este femeie, de exemplu, și tu ești bărbatul în această etalare, e posibil ca tu să fii cel care femeii ăsteia îi place foarte tare de tine și ar dori să aibă o relație cu tine, dar tu ai această atitudine de neabordabil cumva. Și ea va încerca să-ți facă ochi dulci, va încerca să ajungă cumva să-ți atragă atenția, dar dacă tu nu lași cumva așa garda jos, aș spune că până la urmă se va lăsa bătută, pentru că nu are cum să pătrundă. Împăratul vine mereu cu o armură sub aceste haine. Poate că există diferențe între voi, poate fi vorba despre un șef și un angajat, poate fi și asta. Dacă ești femeie, dacă tu ești femeia din această poveste și persoana care te abordează, bărbatul care te abordează este un bărbat nu atât de macho alfa pe cât ți-ai dori, na, ce să zic, neînțelegerile sau diferențele astea mari, ca și cum, bă, e prea blând pentru mine, e prea, nu știu, sensibil, e prea, mie-mi plac bărbații ăia așa, bărbați. Nu știu ce să zic, dragile mele, Doamne, încercați să, mie îmi vine să spun, dați un vot de încredere acestei persoane. Pentru că pe viitor aici vine să spun, gândește și cu inima, îmi vine să spun. Pentru că nu toți bărbații machos de ăștia șmecherași nu sunt cei care într-adevăr își doresc o relație. Ei mai repede tind către aventuri, nu tind către o relație. Da. Încearcă să evaluezi, pentru că aici poate fi o contradicție în interiorul tău, să spui, băi, și mie îmi place ceva la persoana asta, sau îmi place, în mare îmi place persoana asta, dar totuși eu vreau altceva. Și de aia să existe această dublă intimidare față de celălalt. De aia spun, încercați să fiți un pic mai maleabili în această perioadă, dacă, bineînțeles, vă regăsiți în această povestioară. Nu mai am altceva. Partea financiară. Hai să vedem ce se arată pe parte de bănuți în luna august pentru săgetători. A sărit asul de cupe, îl luăm. Dacă sare, trebuie să îl luăm, că e clar că vrea să ne spună ceva. Foarte interesant. Nu le lăsăm să iasă sigure.
dar văzusem, cred că n-am apucat, nu s-a întors cartea, cred că văzusem asul de spade. 3 de monede, pași de bâte, 7 de cupe, pași de cupe, rege de monede, ok, magicianul, spânzuratul, 3 de bâte. La capătul cărților împăratul. Ok, aș putea să spun că pentru unii dintre voi, în luna august, vin către voi câteva oferte, poate prea multe. Unele oferte sunt de colaborare, altele sunt de cum se zice, sunt pur și simplu contactează cu voi pentru că voi ați pus CV-uri probabil. Aș spune că unele sunt așa, foaie verde, nu e nicio chestie, doar vă contactează, poate să vă cheme la un interviu, poate fi asta. Ca să înțelegem cu adevărat aspectul, această combinație ne arată cum putem să înțelegem cu adevărat 7 de cupe, ca să vedem unica nu ofertă, nu știu cum să zic, da, mă rog, ofertă în acest caz. Pentru că aici e o unica opțiune. În 7 de cupe mereu vedem că avem 7 opțiuni, avem 7 cupe, fiecare cupă are ceva în ea. Dintre toate aceste cupe, una singură este reală, adică asul ăsta de cupe, care este o ofertă serioasă. Restul sunt vorbe în vânt, sunt iluzii, poate fi dezamăgire sau poate fi pur și simplu, cum zic eu mai mereu, cai verzi pe pereți în mintea noastră. Am mai multe opțiuni pentru că am pus 7 CV-uri la 7 firme, dar unul singur, o singură firmă va fi cea, aia să o numim, dacă vreți, nu știu, așa, un miracol pentru mine, un miracol între ghilimele. Una singură este reală în care voi începe un job. Cum pot eu să detectez care este unica? Când vine cu oferta unui grup de persoane. Nu e vorba doar despre tine, este vorba despre o echipă. E ca și cum te sună de la o firmă la care tu ai aplicat și îți spune, avem nevoie de 3 persoane cel puțin pentru că vrem să facem un grup pentru a face bla bla bla. Sau pentru a merge nu știu unde, sau nu contează. Ideea e de grup. Aia este o ofertă pe care aș spune că ar trebui să o accepti, sau mă rog, asta spun cărțile, eu doar traduc, da? Ca să aveți indiciu care este, pentru că restul contactelor care vă vor suna și vă vor spune că să vă ceți la interviu și așa, dacă nu implică această echipă, nu este, sunt doar vorbe în vânt. Nu aș spune că se începe acum, gata, imediat, dacă vă sună și vă spune că e nevoie de un grup de persoane, să începeți munca imediat. Nu, va fi o chestiune de... Va trebui să aștepți un răspuns, un alt răspuns.
Aș spune să încerci să nu-ți faci filme în cap, nu-ți face niciun soi de iluzie în care tu să intri într-o poveste a ta mentală, nu? Pur și simplu învață să ai răbdare, o chestie care e complicată pentru o zodie de foc. Na, asta ne caracterizează, nerăbdarea. Și să încercați să fiți cât mai, nu știu, să vă îmbărbătați. E nevoie de un soi de autodisciplină pentru unii dintre voi în această perioadă. Așteptarea nu va fi eternă, stați liniștiți. Magicianul ne arată un nou început. Asul de cupe ne arată un nou început. Nu va fi eternă, va fi... Aici avem 3 puncte de așteptare. Nu știu dacă e vorba despre 3 zile, dacă e vorba despre 3 săptămâni, dacă e vorba despre 3 luni, habar n-am. Poate să fie până la... Da, nu știu, nu m-aș duce atât de departe la 3 luni. Nu m-aș duce atât de departe. Dar aici e vorba despre viitorul sună bine. Da. Merită așteptarea, îmi vine să zic. Chiar dacă poate veți fi un pic desumflați, mențineți-vă pe poziție, respirați, încercați să fiți cât mai, nu știu, cu picioarele pe pământ, cum îmi place mie să-i spun acestui rege de monede câteodată, pentru că deznodământul pare să fie foarte pozitiv. Dar încercați să nu fantaziați voi, nu știu dacă e corect, încercați să nu vă faceți filme în cap de niciun fel. Lăsați lucrurile să se întâmple. Nu interveniți cu imaginația voastră, nu interveniți cu construcția unei povești. Nu, lăsați, cumva îmi vine să spun, nu știu, lăsați universul să lucreze singur. Da? Foarte interesant aici la voi. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Doamne ajută să fie de bine. Ciao!